Salut, fraților! Astăzi o să ne jucăm un pic de Brawl Stars. Mi-am făcut cont secundar și vreau să facem... Am făcut niște... Cum se numește? Din Brawl Pass. Am făcut level 8. Cred că... Fată tu fată mică. Am făcut... level aproape, fac level 9 acuș și da, acum sper să ne pice ceva, pentru că aseară cred, mi-a picat Jackie și nu prea m-am jucat cu ea și acum vreau să văd ce brawler o să-mi pice. Aruncă fructe pentru desert. Încă o noapte fără brânză. Bună, mamă! Am venit să-și fac ceva mâncare. Unde ai fost, Fievel? E târziu. L-am salvat pe șeriful Wildwood. A fost înconjurat de banda. Ia să vedem ce știe Shelly să facă. Oiunile murdare? L-a spălat. Oh, mamă, dar m-am spălat. Credeam că va fi mai bine în America. În Rusia, viorile mele erau celebre. Cel puțin nu ne era foame. Poate că Tania ar trebui să mai cânte. Foarte nostim. Vei vedea. Într-o zi voi fi un star. Oamenii vor veni de departe. Plus 1. Numesc America țara tuturor posibilităților. Ce fel de posibilități? Copiii care se joacă pe străzi murdare? Să nu vezi deloc soarele? Vine ziua lui Fievel și nu avem destui bani pentru cadouri. Oh, tată, nu-mi pasă. Să cânt în fața magazinului și să arunce cu cadouri. Binecuvântare să am așa copii buni. Poate că va fi mai bine. Tigru? Tigru! Putem să mai discutăm despre asta la o cafea, te rog? Te rog. Abia aștept să facem rang 10 pe ea. Am auzit că există un oraș care promite Bă, dar nu mai vii și tu, bă, vin odată. Haide, get out of here. Pisicile de oraș sunt prea torcăcioase și Nu mă mor bul. Mamă, și dacă l-aș avea și-o pe bul, că eu l-am deja pe bul. Și l-am de rang 12. nu vreau să fiu rea, dar ești de dreptul un motan fricos. Cine ți-a spus asta? Nu sunt fricos și îți voi arăta, ne voi arăta. Nu sunt deloc fricos. Nu vreau un motan, un lider și nici un tigran dur. Vreau doar... Cum să-ți spun eu? Vreau doar o pisică. Mai degrabă un câine. E trăsura mea spre vest. Arată-mi că ești tare și nu te voi cări când plec. Bine? Mai trebuie să facem 650, 300 de PowerPoint-uri. Vreau să fac 500 de PowerPoint-uri Fond. ca să iau oferta de pe shop. Sănătatea ta. Ce am nou? Stai că eu cu Jessie nu am jucat, da. Am 3 din astea, mamă. Dacă fac 20, sunt de eu. De fapt, eu n-am fost la 6 sau 7, eram la 17, 18, 19. Vreau să fac 20. Vreau să fac 20, dar nu știu ce quest-uri mai am. Oh, uite că mai am și pe Roza. Trebuie să mă joc cu Rozica un pic. Fiți atenți, nu faceți mizerie, fiți foarte violenți, dar nu mâncați. Bine, continuați, băieți.
gagicile, le. Femei la gagicile, cămurile femei, mașinile, le. Cu el Bă, ce easy să joci cu Roza. Mă, fată. Hai, văd, fiule, înapoi! O, slavă cerului! Mi-am uitat pălăria. Hai, văd, întoarce-te! Hai, văd, fiule, întoarce-te! Doamne, câte avem de luat. Acum e o lucrărie. Câte trofee am făcut? 642. Cine vorbesc, cap blănos? Fugi, Fievel! Fugi și salvează-te, Fievel! Mama are Mr. P. Mamă, Mr. P, îți dai seama. O să fac 650 casele și big box-uri. Să avem 3 big box-uri. Da, cred că 3 big box-uri. Foarte bine. Acum e rândul. Ce mai ești craniu sau ce, bă? Că nu înțeleg ce ești. Chiar nu înțeleg. Degeaba stai tu, bă. Degeaba. Pentru că eu sunt tot pe locul 1 să fiu. Gata. Vedeți ce easy să joci cu Roza. Foarte easy, super easy. Foarte zi, nici nu trebuie să te chinui, chiar dacă are sucul. Nu trebuie să te chinui deloc. Vedeți? Unde am găsit așa un fiu? Salutare, șoareci drăguți! Am nevoie disperată de ajutor. Se pare că am intrat în posesia unor bilete de tren spre Atens. Bilete la soare, pe care nu le voi putea folosi. Uite că aș putea să Cineva care a dat din mai fac încă... pentru un loc Mai dau un match și după o să pot să iau megabox-ul. Yes! Și să am și un megabox. soare strălucitor și aer curat. Iar după aceste canale aromatizate din plin, care vă supără enorm pe toți. Da, scuzați. Recunosc că aș lua un. Eu aș lua vreo 15. Nu vă impacientați prea tare, sunt destule pentru toată. Stai, Gubil. Da, domnilor. Da, am o surioară mai micuță, care are de-abia câteva luni.
Și... Jogubi, Jogubi. De. Iar câinii se înțeleg de minune cu pisicile acolo. Șeriful Whitebird Gata. Gata, Gubi, gata. Gata, Gubi, gata. Gata. Mamă, deci... Și, mama, Mamă, udat, cred că tot și așa f-au băgat. O lăudat. de ce? Nu știu, lăudat tot. Ce așa, mă? Ce așa a fost sau pătura? Pătura asta. Păi cum? Asta cu saliva. Aha. Vezi ce sunt orșei, ești sunt orșei. Uite, e vrei acolo, la așa. Vină în casă, se folită, mama. Să coco, mama. Yes. Deci avem și de aici, dar și de aici. Avem de deschis, avem. Revenim dacă ne pică ceva. Băieți, nimic nu mi-a picat, dar asta e dacă nu mi-a picat nimic. Asta e dacă nu mi-a picat nimic. Dacă n-a vrut să-mi dea ceva, n-a vrut. Asta e. Haide, o să mergem pe contul mare. Revenim. Gata, am revenit cu contul. Dacă vreți să intrați în clanul acesta, intrați, că eu nu mă supăr. Am intrat pe contul mare, măreț. L-a apărut skin-ul. I-am dus și asta. Bă, ce fain e Streetwear Max. Mamă, bă, cum, bro? Nu făcut așa ceva. Eu am deja Max, am Mythica, dar am trecut 14 brawler atât și de când mi-a picat Mythica nu mi-a mai picat nimic și îmi trebuie foarte multe. Trebuie și PM, de toți. Tot ce-mi trebuie. Și așa că acum aș vrea să fac niște din astea pesuri din astea. Argumentul Starberg. Nu mai e ăla. O să jucăm pe solo. O să jucăm pe solo. Acum să vedem dacă... Ia să vedem dacă ne descurcăm cu Brock. Că eu nu prea știu să joc cu Brock. Mai mult știu să joc cu... Bă, dar uite acolo, bă. Eu și văd. Stai, nu da în mine, nu da, mă, că te sparg. Da, mă. Da, mai dai în mine? Mai dai? Nu. Nu, m-am omorât.
Doamne, deloc nu știu să joc cu Brock, dacă nu mai joc cu Brock. Du-te, bă, că ești nab, rău, foarte nab ești. Pe contul acesta am 1500, nu știu cât, dar mie îmi place contul cât de cât, numai că am vrut să-mi fac încă unul mai măreț, ca să am unul mai micuț, ca să am noroc mai mare la brawler, dar văd că nici pe contul ăla nu prea am, nici pe contul ăla nu prea am noroc. Înainte aveam noroc foarte mult, dar acum văd că nu mai am. Nici nu știu de ce. Ziua pus. Ha, măi, te mai crești mecher acum. A dat ca să te mor, că nu mai pot. Salut! Salutare! Salutare și bine ați la un nou episod de Brawl Stars. Ce faci, mă? Avem 4 din astea și în momentul acesta... Nu, mi-a murit tureta. De ce? De ce mi-a murit tureta? De ce mi-a murit tureta? De ce? Am și câștigat. Light up, Skechers. Light up, my pearl. I like to Skechers. You like me, my Gucci juice. Acele vă lăs aici. Am la 25. Hai de capul meu. Păi și eu am 30 de gemuri fac. Bine, mă, bine. Chiar deja 20 de gemuri, nu? Și nu dă mesaj. Fraților, voi în special ați vrea un cont din ăsta? Și da, apropo, ăsta era contul meu și fratele meu e acum pe el. Eram să fac rang 25 pe cioară, pe Spike vreau să fac rang 25, dar nu am putut pentru că fratele meu mi l-a furat, mi-a făcut farsă. Și n-a postat videoclip când mi l-a furat. Dar o să postez eu videoclip când el fur eu pe a lui. Fraților, din momentul de față avem 1533 de trofee. Vreau să fac 1600, numai că o să-mi iei ceva. Câte 1,59. Fraților, acesta a fost episodul. Dați un like, abonați-vă la canalul meu. See ya, boss.